Salutare tuturor! Astăzi noi o să jucăm acest joc cu părinții stricți. Ați văzut că am postat numai cu Brawl. Hai să mai jucăm și cu altceva. Acum eu o să fac 2 episoade practic pe zi, nu o să întâlnim. Timpul meu contează tot pentru voi, ca să vă puteți uita la mine. Și hai, ca să începem bine, vă rog să apăsați pe un like și pe subscribe ca să îmi dea iteme mai bune și să începem bine. Vă rog, eu apăsați pe butonul ăla să fac și 100 de abonați odată, să facem petrecere. Bun, acum hai să ne revenim la joc. Hai mai întâi să mergem la tată, că nu la mamă mergem. Trebuie să-mi bag aici lumină. La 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 bla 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 la la la. Ce tată, tu te uiți la fotbalul tău. Că la fotbal se uită încă, nu că la altceva. Bun. Aici e lanternă. Am descoperit că lanterna îți dă 2 baterii. Și cu bateriile trebuie să le bagi într-un radio. Și acolo poți să închizi pe mama în casă, o să vedeți. Nu în casă, în fine. Bă, o să fie tare, îți trebuie 3, da. Exit. Să deschid dulapul. Stingem becul. Că nu, dar sau să le prindem și fugim după repede. Nu fugă. Bun. Bun, hai că stăm bine. Stăm bine. Am făcut-o bine. Ceanu, eu că nu o să observe tatăl, o să vedeți. E becul ăsta. Ce, tată? Nimica, nu? Da, ai observat de cheie. Ai observat. De cheie. O cheamă pe mama. Gali o cheamă pe mama. Măi, o să zic că mama strict acum. Ok. Hai să așteptăm să plece. Adică nu știu dacă sunt aici să nu. Tată, du-te la serialul tău și mama tu fă sarmale. Mă, nu cred că mai pe aici. M-am blocat în dulap. Da, bun. Oh. Acum nu mai cred că vine. Bun. Cu asta, cred că putem să deschidem fermoarul ăsta în care nu ne dă nimic. De aici vom găsi bec. Ok. Cheia, am uitat de cheia. De cheia. Tata, las că pune o vază la loc, nu te mai supăra pe mine. Bun. Na, bun. Hai să punem vază. Ce zice, mă, cucuțul este foarte sigma, men, bun. Da, bun, tată. Eu o să plec de aici, tu nu o să observ nimic. Tatăl nu observa, bun. Cuchia deschidem. Becul aprindem. Bun, hai să vedem ce este. Spray-ul, bun. Spray-ul ăsta. Hai să mergem rapid în baie. Și apoi venim și cu mama. Am stins becul? Da, nu. Hai să aprind aici becul. Bun. Aici nu-i nimic în gunoi. Bun. Pastilele trebuie și urbeniță. În sfârșit găsim și cârpa, că n-am mai găsit eu de mult. Bun. Nu pot să pun asta. Așa. Spălăm repede cârpa. Repede!
No, că m-a prins. M-a prins. No. Nu. Nu. Să-i spăl eu toaleta, ilac. Ce mai scârbosă chestie tu, mamă. Scârpai tot acolo, mamă. Spălam și eu cărpa să te ajut acolo. N-am voie să ies din cameră. Îți dau cu mopul pe față. Îi dau cu mopul pe față. Îi dau cu mopul din WC pe față. Vă dați seama. No, pentru asta mă enervez și sunt și la sănărie. Să te enervezi mai rău. Acum. Eu n-am deschis ușa. N-am deschis. N-am deschis ușa. Dar pe bune. Da, mama e enervantă. Trebuie să găsesc o dată bacteriile, ele să-i închid acolo. Să nu mai poate veni niciodată. Eu, ce mă enervează mămuca asta strictă. Hai că-ți dau eu pe jos ție. Îți dau și pe față din nou. Îți dau pe picioare să-ți vină frigul. Îi vine frigul pe picioare. Dai că fac ceva. Da, întorce-te să fac ceva cu mopul să... Bun, acum linge-l că e bun, linge-l că e bun. Linge-l, îți dau și pe picioare. Vezi că ți-am dat salivă de meu pe picioare, dar în fine. Aia, nu-i pasă, eu i-am dat, ce să facem? Eu mai dau o porție dacă mai vrea. Mami, mămucă, mai vreau o porție. Nu, na bine, du-te și fă să arunc. Mama, enervantă, eu. E mămucă strictă, enervantă. Ce, mă enervezi și mai sunt. Vino. Hai tu, mamă. Îți deschid ușa. Na, bă. Eu frumos, rapid. Hota. Eu știu 3 locuri norocoasele mele. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Oh, gata. M-ai prins tu, tată. Cu cureu m-ai prins. Mama. Am luat-o de la început. Ce enervează mămuca asta. Mămucă. Ele, încărcătorul. Cheile de la mașină, perfect. Mergem mai întâi la mamă. Ding dong. I'm coming. Înseamnă vin acum. Bun. Hai. Te văd eu de mai. I need to create a smoke screen. Na bun. Opa, tropa, popa, ropa. Nu mai fac eu nimic. Hai să plec până nu vine din nou nebună asta. Eu. Repede. Nu se mai vadă aici. Sigur. Hai, simt și eu, mamă, că tu muri. Mamă, muri. Bine zic din joc, că mă enerv. Na, bun. Mamă? Nu ești? Bun.
Mergem în baie. Bun, frumos. Căutăm ceva în gunoi. Restul, babă, râzi. Tatăl ăsta o să ajungă o babă cândva, dar... Nimic suspect. Na bun, mopule, du-te încolo. Nu întreabă cu mămuca. Tristă. Bun. Ting tong. No, hai, mama, I'm coming. Se vede că nu acum. Tum, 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 tum. Mamă, nu mi-ai văzut. Ești pe grabă, nu-mi pasă, mamă. Nu, mamă, nu e nimeni. Bun, hai că bun, merge. Mamă, nu mă poți găsi. Te rog, nu. Nu mi-a lăsat nimic deschis. Ce? Mamă, ce? Da. De Christmas, bun. Să știi tu când te duci, mamă. Mamă, tatăl la baie se pise. Mamă, tată, ești la baie și cam da. Te-ai cam pis. Da, ce să facem? Bun, cam atât am bucătăria lui mama. Ce sună? Ce, Doamne, sună? Stați așa, că sună alarmă. Ce alarmă sună? A fost acolo. Dar că mama e la locul ei. Hai că tragem un pic cu ochiul. Ia faci, mama, ce faci? Sarmale. Ioi, mama face sarmale. Mama face sarmale. Ce-i poți zice? Șurbenița, perfect! Coțul, lasă-mă în pace. Coțul. Bun, îl putem adormi pe tata Bum Bang. Nu ne prinde mama. Pe nimeni. Perfect! Dacă-s pastilele, Ibec firea să fie. Ne mai ajută la ceva rubenița asta. Cum zice tata. Mai sunăm o dată. Mamă, ce se enervează mama. Mamă, deja fuge cu viteză. Lui Superman. Bun. Na, mamă. Trebuie să umblăm și în camera lui tata. O să umblăm. După ce băgăm în la mașină. Se enervează mama. Oh. What? Acum mai gravă cu ne vede tata. Eu, că vine ca porcul după o ce m-a speriat. 20. Hai, sta. Hai că o fac cu viteză.
yourself. Behave well from now on. On. O, mă, că-i dă un pumn. Stai că-l controlez. Ba, am ajuns într-o reclamă. Mă joc eu în reclame. Hai, ieși de aici. Hai să mergem și la tătu cu asta. Hai, tata, să vedem. Puteam să-l dorm. Dar nu se mai poate. Iată, dacă se întâmplă ceva, ai fi și tu fantom. Nu trebuie să te sperii. Poți să te sperii că ai fantom. Hai să luăm. Bun. Nimica, nu știu. Dar nu mă machiajez pe acolo. Dai. Nu, sunetul ăla nu se aude din camera ta. Nu se aude din camera ta sunetul ăla. Tată. Stop. Să ieși becul stins, tată. Tată. Bă, dar e becul stins, nu înțelegi. Omul ăsta nu înțelegi ce poți face. Galia. Da, mama e mai deștept, tatăl e mai prost. Așa pot să zic. Ia. Sau invers. Am vist. Da, în fine. Dacă nu sunteți în camera mea. Just let me know where you are. Stop right there! Come on! Run 3 laps around the house. Credeam că e ultima viață. Miau. Eu că trebuie să fug. Tun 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 tun. Ha, mă, tată, că dacă era în locul meu nu putea să. Tun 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 tun. Cred că știu un bug care l-am văzut pe tu. Stai. Mai am o dată. Tun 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 tun. O, gata. Hai mai repede. La tra la la tra la la. Good job. No, Go study quickly. Ne pregătim. Da. Cred că știu un bug. Și tot dai. Ia, bun, deci deschide ușa. Mergem la mama și sunăm. Cu frigiderul, cred că știu un bug. În care dacă deschizi frigiderul și cred că pui jocul pe pauză, cred că te poți teleporta, nu știu. Hoi. Stai că... Na, nu merge. Na, bă. Eu trebuie acum să deschid ușa, cam și chiar și becul. Gata, mama, să faci că mă le vrei tu. Le iei la rând.
6 sarmalele la rând, mamă. Episodul ăsta deja e undeva la 20 de minute. În fine, cuile. Mai pot să-mi eliberez din inventar? Ok, sună lui tata. Putem să căutăm la el în cameră. Putem să căutăm la el în cameră. E bine. Hai să dau și cu ăsta. Să scap. Din asta. Repede. Da. Tuc, nu știu ce. Na, bun. Treaba este că trebuie să ies acum afară pe geam. Wow, mamă. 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 Ia, cred că o putem. Hai să o trolăm pe mamă mai bine. Să o trolăm. Să o trolăm pe mama. Mai întâi să ne eliberăm din alte. Eu că m-am dus pe unde nu trebuie. Ce tantelău. Da. Să pun bucata aia să fie. O bucată mai trebuie. Ia uite-l, mă, cum fuge ca nebună după mine. Tată, să-ți văd viteza. Ia uite-l, mă. Fuge și el cât poate. Doamne, uite-l, mă. Uite-l, mă, ce fuge. Da. Da, mă, că se ține pe picioare cu mine. Ia. Ia, mă, tătucă. Bă, dacă nu mai fug, mă, cu el. Nu obosești. Tată. Că te țin aici de... Nu obosești. Zi și tu mie, nu obosești. Bă, tată. Ia uite-l, mă, că își bagă viteza în picioare. Eu n-am, că m-am antrenat. Ioi. Da, că își bagă viteza de fotbalist. Doamne. Fotbalistul. Nu. Eu nu, asta un pic pe loc. Ia, mă, ia ce fuge. Nu. E în spatele meu. Ajutor. Acum aude și asta pe omul. Sper că nu în aceste secunde închid ușa. Na, eu fug aici, nu știu cât cu tata. Hai, odată să scap. Până să obosesc picioarele. Bun, fraților, cam atât a fost episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. A fost un pic mai lunguleț. Like și subscribe să mai facem. Sper că v-a plăcut și noi o să ne revedem mai târziu. Pa, pa!